Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Berbec. Să vedem așadar despre ce este vorba. În prima parte voi descrie tranzitele astrologice, urmând să vedem apoi ce ne spun cărțile de oracol, cele de tarot, dar și talismanele. Luna martie, în aparență, este o lună foarte complexă și foarte încărcată din punct de vedere energetic, pentru că avem deopotrivă retrogradarea planetei Venus, cât și retrogradarea planetei Mercur. Avem două eclipse în această lună, una în Fecioară de lună, cealaltă de soare în Berbec. Avem de asemenea și ingresul lui Neptun în Berbec pentru o lungă perioadă de timp. Asta înseamnă că se schimbă cumva energia, iar pentru voi în mod dedicat acest lucru va avea un impact major pentru că vine cu schimbare. Iar pentru voi în mod dedicat are legătură cu întreaga voastră existență. Toate aceste tranzite, toate aceste evenimente producându-se în Berbec, la voi acasă. Guvernatorul vostru este în Rac, în casa 4, a ieșit din retrogradare și a tot scos la suprafață lucruri care pare că până în acest moment prezent v-au definit existența. Iar acum, cu tranzitele actuale pe zona casei întâi, care spune eul autentic, imaginea mea, identitatea mea, independența mea, autonomia mea, cine sunt și cine vreau să fiu, se produce o schimbare foarte profundă la nivel subtil. Venus va aduce magnetism, dar va aduce și posibilitatea să reconsiderați, de la nivel de aspect fizic până la nivel profund, ceea ce vreți să atrageți în această viață, cine vreți să fiți și cum vreți să fiți percepuți de întreaga lume. Este în voi o nevoie supremă de a vă iubi mai mult, de vă vedeți voi imaginea când vine vorba despre stima de sine distorsionată, pentru că se produc lucruri care vă ajută să vă reveniți, să creșteți și să evoluați din ce în ce mai mult. Mercur intră și el tot pe zona casei întâi, unde activează viteză de reacție, inteligență, răspunsuri rapide, comunicare, relații noi și poate aduce acum idei, creativitate, proiecte sau oameni noi în viața voastră, tocmai pentru ca voi să vă schimbați locul, dar și norocul. Mercur va și retrograda pe parcursul acestei luni, tot aici în Berbec. S-ar putea să vă simțiți pe de o parte îndrăzneți și curajoși, pe de altă parte puțin obosiți. Totul ține de motivația fiecăruia dintre noi, cum se raportează la aceste tranzite, care din punctul meu de vedere nu fac altceva decât să ne susțină și să ne împingă către direcția corectă pentru fiecare dintre noi în viață. Avem luna plină în Fecioară sau eclipsa de lună care se petrece lângă nodul sud karmic, lângă nodul sud din Fecioară. Activează casa sănătății. Această lună este un foarte bun prilej pentru fiecare dintre voi în parte să conștientizați ce obiceiuri aveți. Cum sunteți voi încă de dimineața, de când deschideți ochii, ce obiceiuri aveți, ce faceți prima dată. Această casă are legătură și cu dușmanii declarați, este vremea eliberării de oameni toxici, de lucruri care nu ne servesc, de obiceiuri care ne îngreunează viața, nu ne o înfrumusețează. Tot casa a 6 ne vorbește și despre maestri, despre un sistem de suport pe care ne-l putem clădi în această viață sau despre nevoia de a învăța să nu mai depindem de alții. Se pot produce schimbări la locul vostru de muncă, se pot produce schimbări în tot ceea ce are legătură cu departamentul în care activați, colegii de acolo. Pot apărea schimbări și în ceea ce privește zona de medicină veterinară, dacă vreunii dintre voi aveți vreo relație anume cu animalele de companie sau poate chiar activați în această ramură medicală. Pot apărea schimbări când vine vorba despre regimul vostru de viață, sănătate. Este important să priviți asupra acestor aspecte pentru că fiecare om în parte are capacitatea de a se vindeca singur, descoperind, desigur, informațiile necesare despre cum se poate face acest lucru. Tot aici este vorba despre rutină. Ce fac eu? Cum operez eu zilnic? De ce repet anumite lucruri? Unde critic sau de ce sunt poate prea aspru cu mine însumi sau însămi și cred că sunt neputincios? Avem toate tranzitele în casa întâi, unde găsim indicii despre cum ne vedem noi pe noi înșine, dar și ceilalți, și eclipsa de lună pe casa 6 care ne arată, de fapt, uite, doar tu te vezi așa, uite, este vorba despre părerea ta despre tine însuți sau însăți care te blochează, îți distorsionează realitatea, iar acum ai o fantastică ocazie să schimbi
ceva. Viața, rutina, obiceiurile, să devii mai înțelept și mai atent la detaliile mici care s-ar putea să te saboteze fără ca tu să știi. În momentul în care Mercur retrogradează, vă puteți aminti niște aspecte din viața voastră, niște cuvinte, niște interacțiuni, conversații cu anumiți oameni. Iar acum aveți posibilitatea să schimbați ceea ce nu vă convine, desigur. Se mai poate întâmpla să se reia niște contracte, negocieri, discuții și pe zona carierei și în ceea ce privește familia voastră, unde să simțiți nevoia să vă îmblânziți, să vă odihniți puțin, pentru că nu suntem noi Atlas și nu ducem noi toată lumea în spate. Luna nouă sau eclipsa de soare se produce în Berbec pe casa întâi și vă oferă șansa să străluciți. Sigur că veți străluci cu atâtea tranzite pe casa întâi, în sensul că veți fi foarte remarcați sau veți fi cu atenția direcționată 100% pe voi în perioada ce urmează, veți fi foarte ușor de remarcat, veți atrage oportunități foarte ușor, dacă sunteți conștienți de ceea ce gândiți și de ceea ce simțiți. Vor fi oportunități foarte benefice. Dacă nu, se pot repeta cadre, situații sau pot apărea din trecut oameni sau oameni care să imite pe cineva din trecut sau să se repete anumite situații pentru ca voi să deveniți conștienți de propria voastră putere și să descoperiți care este eul vostru autentic. Intrarea lui Neptun în Berbec pe casa întâi vine cu mister, cu o aură foarte eterică, foarte magică în ceea ce vă privește, cu o capacitate de a-i hipnotiza ușor pe ceilalți sau de a avea o mai mare putere atunci când spuneți ceva, atunci când vreți ceva. Aveți o capacitate enormă în perioada ce urmează să manifestați ceea ce vă doriți. Atât că Neptun vine și cu miraj și cu fantezie și cu deconectare de la planul acesta material, fără să ne dăm seama dacă ceea ce ne dorim este și real, tangibil. În scurt timp, va intra și Saturn aici pe casa întâi. Saturn vă poate aduce pierderi de kilograme, vă poate aduce restricții în sensul că va fi necesar să vă asumați responsabilitatea, să faceți ceva pentru lucrurile pe care vi le doriți, pentru a ieși din postura de victimă sau din acele relații în care sunteți o victimă sau v-ați considerat o victimă. Este necesar de asemenea să luăm în considerare faptul că Venus va retrograda înapoi și în Pești, pe casa a 12-a, lucru care poate acum să ne aducă foarte multă înțelepciune. Pe de o parte, puteți atrage sume mari de bani sau puteți descoperi modalități inedite de a investi, de a face economii. Pe de altă parte, pot apărea foști sau foste partenere sau situații care să recreeze un context mai vechi, pentru ca voi să eliminați acel tipar, poate autodestructiv, să-i spunem așa, pe care îl aveți, dar de care nu sunteți conștienți. Este o lună în care Berbecul renaște, este o lună pentru metamorfoză, este o lună în care ieșim singuri din cocon, descoperim din nou lumea, învățăm să mergem, dar toate acestea nu se întâmplă de la sine, se întâmplă doar prin voința proprie și prin propria voastră conștientizare. Era nevoie de o așa lună în care lumea să-și dea așa un fel de reset mental pentru a face un pas înainte. Pluto. Sigur că Pluto ne ajută pe toți în Vărsător. Este necesar să vezi dacă identitatea ta se poate amesteca cu zona socioculturală a momentului, cu tot ceea ce se petrece în lume acum, sau dacă nu cumva ești tu un cuvânt de spus. Tu cu ce contribui la acest plan social? Pe de altă parte, Pluto îți aduce foarte multă putere. Este în Vărsător pe zona casei a 11-a la voi, acolo unde vorbim despre viitor, despre grupuri mari de oameni, recompense, despre anturaj, unde ți se spune că trebuie să conștientizezi anumite lucruri și să faci niște schimbări. Fie că vrei, fie că nu vrei, Pluto te pune în fața unor situații împlinite, practic, pentru ca tu să iei o decizie, poate într-un moment de criză, poate să înveți să ai mai mult curaj, fiecare cum rezonează. Pluto schimbă vieți și transformă, iar pentru voi este cu siguranță o lună de transformare. Și casa 8-a, pentru a elibera fricile. Fricile care, sigur că sunt din planul acesta subconștient, nu suntem la forțe maxime, să spun așa, când vine vorba despre
ceea ce ne blochează, ceea ce nu înțelegem. Turnul. Să te deconectezi de la tot ceea ce se întâmplă în jurul tău și să te vindeci. Să-ți iei o pauză. Am spus și voi repeta pe parcursul acestei luni, este o lună pentru conștientizări, este o lună pentru a deveni mai înțelepți și este o lună în care sau prin care să înveți să te detașezi și de la obiceiurile toxice care se produc în zona financiară și de la a te grăbi să judeci pe cineva sau o situație anume și de la a te vedea pe tine într-o formă distorsionată sau diferită față de eul tău autentic, care nu-i tot una cu imaginea ta din oglindă. Este și o lună pentru odihnă, să luați acest lucru în calcul, pentru că s-ar putea unii dintre voi să fiți puțin supra-solicitați cu atâtea tranzite pe casa întâi pe zona berbecului. Pluto este guvernatorul casei a 8-a, aici vorbim și despre datorii karmice sau financiare, să spunem, despre a învăța cum să vă gestionați mai bine la nivel financiar, despre a învăța valoarea lucrurilor pe care voi le prețuiți, pe ce puneți voi preț în primul rând în această perioadă, pentru că Venus în berbec vă arată că trebuie să vă și iubiți pe voi înșivă, să aveți și grijă de voi înșivă și de aspectul vostru fizic și de nutriția voastră și de rutina voastră, cum faceți voi lucrurile, ce vă împiedică, ce vă ajută. Este un fel de resetare, să știți, această lună și cine o ia în serios, cu siguranță va ieși câștigător după aceste tranzite. Să vedem pe zona de relații, plan financiar și emoțional, ce au cărțile de spus. Șapte de bâte, moartea și 2 de spade. Puterea să mergi mai departe, indiferent dacă ești singur sau într-o relație. Puterea să înveți să spui ce vrei, dar sub o formă care să ajute, să te ajute pe tine, să ajute partenerul tău de viață sau relația de cuplu pe care o ai. Este o lună a hotărârilor, o lună a angajamentelor față de cei din jurul tău, dar în primul rând față de tine însuți sau însăți. Este o lună în care îți poți depăși fricile, poți cunoaște pe cineva sau din această lună începând, în urma conștientizărilor tale, în urma introspecției, în urma evenimentelor care se produc în jurul tău, poți lua niște hotărâri importante să-ți schimbi viața și nu sunt lucruri spuse pentru că nu am altceva mai bun de spus. Este o lună și în care trebuie să înțelegi că degeaba vrei să controlezi anumite situații, pentru că lucrurile se întâmplă și ele cu sens în viața noastră și nu putem în permanență să rămânem blocați în ceea ce vrem să facem sau în ideile fixe pe care unii dintre noi poate le avem. Este o eliberare, se produce o eliberare pentru tine pe zona de relații, o eliberare de luptă pentru putere. O lună în care să te lași puțin purtat de fluxul acesta al energiei. Neptun se va întâlni cu Soarele, Saturn se va întâlni cu Soarele, Neptun se va întâlni cu Venus, Neptun se va întâlni cu Mercur. Toate aceste tranzite vor declanșa posibilitatea pentru ca tu să vezi clar o nouă direcție în viața ta, atât pe zona de relații, cât și pe zona financiară și pe zona carierei. La tine în casă se pot întâmpla niște lucruri, dacă ai credite sau dacă ai carduri, descoperiri de carduri, poți începe să-ți faci un plan foarte bun de returnare a datoriilor. Poți începe să lucrezi pe cont propriu, să fii independent în diverse ramuri ale pieței în acest moment sau poți investi. Este o lună în care poți învăța să investești pentru a deveni cumva independent financiar în acest viitor care acum se scrie. Poate fi și un moment în care prinzi curaj să spui stop. Dacă te gândeai la o despărțire, dacă vrei să schimbi ceva în viața ta și te confrunți cu temeri pe zona aceasta de relații, ai atașamente, ești prins într-o relație de codependență, este o lună care te învață
că poți merge mai departe, indiferent dacă ești singur sau într-o relație, într-un parteneriat. 3 de cupe. Uite, în ultima perioadă ai uitat să te bucuri, să râzi. Ai făcut foarte multe lucruri concentrat fiind pe viitor sau există o puternică teamă de viitor și de neprevăzut și o nevoie de a controla un anume deznodământ. Iar acest aspect al vieții tale te împiedică din a manifesta de fapt ceea ce îți dorești. Pe zona de relații se pot schimba foarte multe lucruri în această lună. Va depinde de la caz la caz în funcție de contextul vostru actual. Ori treceți peste lupta de putere pe care o aveți cu partenerii voștri de viață și ajungeți într-un punct de echilibru și lucrurile vor tinde să se așeze așa pe un făgaș normal, ori unii dintre voi vă veți elibera din captivitate realmente, dintr-o stare de neputință. Regele de cupe. Unii dintre voi vă puteți întâlni partenerul potrivit sau puteți vedea exact care sunt fricile voastre din zona aceasta a relațiilor, de ce vă temeți că cineva nu vă iubește sau de ce aveți senzația că în permanență trebuie să luptați pentru dragostea cuiva, pentru că nu trebuie să luptați. Voi puteți fi iubiți așa cum sunteți, dar iubirea începe de la voi înșivă. Când Venus intră înapoi în Pești, se vor produce foarte multe lucruri la nivel de subconștient, se vor produce foarte multe momente de aha în mintea voastră, în sufletul vostru, în conștiința voastră. Poate, uite, apărea cineva din trecut pentru unii dintre voi, cineva care va ajuta foarte mult să evoluați, o persoană alături de care nu ați putut progresa sau merge mai departe sau nu ați putut fi cu această persoană într-un cuplu. Și va fi un moment foarte bun să luați o hotărâre finală în ceea ce privește această dinamică relațională dintre voi și această persoană, ori să vă deconectați complet de la acel egregor, de la acea relație, ori să vedeți dacă nu cumva puteți construi ceva începând cu această perioadă împreună. Poate fi vorba și despre o evoluție, despre schimbare de perspectivă, despre a-ți vedea partenerul într-o nouă lumină sau partenerul tău de viață te vede diferit acum. Și faetonul, progres, în funcție de ceea ce iubești, în funcție de ce ești și cine ești, lucrurile pentru tine se pot schimba. Apar schimbări în zona de relații pentru voi, dragii mei, și sunt schimbări foarte, foarte benefice. Inclusiv pot apărea din senin lucruri foarte bune în relația voastră, în casa voastră, te poți simți apreciat, stimat, iubit, îndrăgit. Sunt lucruri extraordinar de bune de care poți beneficia, nu te teme de energia lunii martie. Uite, o șansă de împăcare, o șansă de remediere, o șansă de a deveni mai înțelept sau mai înțeleaptă tu și partenerul tău de viață. Și uite, împăcarea, aplanarea conflictelor, putem face treabă bună împreună sau poate fi o revenire a cuiva, o împăcare, așa cum am spus, o concluzionare a unei relații din trecut sau o persoană nouă. Pe zona planului financiar. Îndrăgostiții, judecata și cavalerul de cupe, îți poți reveni la nivel financiar. Poți achita niște datorii. În egală măsură este vremea să te repui tu în funcțiune, să înveți din nou să te apreciezi la adevărata ta valoare. Ceva devine just, se corectează în jurul tău sau tu poți remedia acum niște catastrofe, să le spunem așa. La locul tău de muncă, uite, se pot petrece niște lucruri care îți fac bine. Este o energie benefică acolo sau trebuie să eliberezi tu un anume mod de a gândi, poate chiar locul de muncă pentru a-ți găsi altul. Și lumea care vine cu o încununare a eforturilor, poate fi o schimbare de carieră, ceva neașteptat, neprogramat, dar este ca și când descoperi acum care este menirea ta în această viață.
La nivel emoțional, 3 de cupe, 8 de spade, lumea din nou și 6 de cupe. Este o revenire, se încheie o poveste tristă aici. În sufletul tău revine liniștea. Fie o persoană alături de care te-ai simțit tu foarte împlinit, fie pur și simplu ți revii, apar în viața ta situații mai bune, zile mai bune, apare soarele. 8 de spade este anxietate, este foarte multă oboseală, atenție, sau a fost o perioadă tristă în care ați fost posomorâți, stresați și toate acestea au acum un final. Se încheie o perioadă de stres pentru voi și puteți să vă eliberați, așa cum am spus, din captivitate. Nu știu ce ar putea însemna această captivitate pentru voi, dar o constrângere a fost aici. Îți regăsești bucuria de a trăi. La nivel medical, atenție pe zona de sistem respirator, atenție la bazin, la membre și la orice dependențe, la orice vicii ai putea avea. Luna plină din casa 6 sau eclipsa de lună îți spune să renunți la obiceiuri toxice, nesănătoase. Regina de monede. O lună plină de stabilitate, o lună în care lucrurile se vor așeza foarte bine pentru tine și 6 de bâte. O lună în care poți depăși inclusiv niște afecțiuni medicale pe care le ai. O lună de revenire și este o revenire spectaculoasă. Pe parcursul acestei luni înveți niște lucruri noi. Ori revine cineva, exact așa cum am spus, și este ceva extraordinar de bun. Pentru tine este o împlinire, este un lucru pe care l-aveai de bifat în conștiința ta, ori este o revenire la nivel medical fantastică. O lună ușoară pentru voi. Și bani, la nivel financiar îți poți reveni. O lună în care încasările tale cresc, o lună în care te descurci la nivel financiar sau trebuie să-ți faci un plan dar un plan foarte sustenabil pentru achitarea datoriilor. Însă ce pui acum în practică va fi foarte sustenabil în viitor. Să vedem ce ne spun și talismanele. Racul, casa a 4-a. Ori ai legătură cu cineva din zodia rac, ori este vorba despre foarte multă armonie la tine în casă și în familia ta. Împreună cu familia ta faci niște planuri de viitor foarte solide, ori se schimbă niște planuri, ori acum în sfârșit puteți implementa un plan, niște idei pe care le aveți de foarte mult timp. La nivel de sănătate te simți foarte bine. Este o lună care te energizează, sigur că este sezonul berbecului și uite, va fi o lună pe care o vei traversa foarte ușor, dar care îți deschide și ochiul minții. Îți deschide și ție mai larg percepția asupra lumii, pentru ca tu să navighezi mai ușor prin viață, să îți îmbunătățești calitatea vieții. Trebuie să tai răul de la rădăcină și să înveți să te adaptezi mai mult. Vei avea soluții la niște provocări sau la niște probleme care te-au stresat. Împărăteasa, o prosperitate, bonusuri, bani pe care îi poți primi în această lună, creșteri la nivel financiar sau un loc de muncă mai bine plătit. Poate fi pentru unii dintre voi o călătorie, pentru alții dintre voi poate fi o cerere în căsătorie, să știți, ceva ce ți-a așteptat de mult timp. O lună foarte bună în care, uite, te însănătoșești. O lună în care îți revii la nivel financiar și starea ta generală se poate schimba și se poate schimba în bine. Pentru unii dintre voi poate fi inclusiv o sarcină sau o afacere, ceva schimbări la nivel de afacere, la nivel de carieră, dar către zona de prosperitate, către zona de abundență și emoțională la nivel personal, dar și profesională la nivel financiar. O călătorie care îți face bine. Un nou drum, o nouă direcție, pur și simplu metamorfoză, o schimbare la care poate nu te așteptai sau o schimbare pe care o așteptai de foarte mult timp. Eu vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim ca de fiecare dată cu bine, sănătoși. Pa, pa!